Ați venit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Minecraft. Vedem acolo niște animăluțe. Hai să le batem. Vezi că știu să mă dacă. Ok. De porcul. What? Ok, foarte ciudat. Foamne, tată! Vine tramul ăla după delfinul, bă. Văd că... A, păi bun atunci. Bă, voieți să mai fac rost de pat. Dar niște dramuri au dat în mine, dacă vedeți tridentul ăla, dacă îl vedeți. Ok, o să pun doar pe aici. Bun, nu. Și vreau să facem... Să ducem la mina, dar vine adus. Și avem mina care eu am nevoie de cobblestone. Pentru că vreau... O adesit, mamă. Bun. Să ne facem așa un din furnel. Un furnel unde să-l punem? Îl punem fix aici. Am pus, vreau să-mi fier pe ăsta, pe ce să dau? Nici nu știu ce să bag. Ia, bag asta e prima. Tu ești ce să Draunele, uite și... Place, mă, nu bun făcut. Mamă, uita 3 bucăți. Avem și calea. Bine. Se vede că texturile slabe. Unde să fie fiert ceva 3. E bun. Să vedem ce mai băgăm. Bine. Deci trebuie să ne fierbem mâncare mai importantă decât... Deși aici o să ne începem casa, fix la spate. Da, hai să începem să mânem un pic. Pentru că nu avem torțe. Ce să mai băgăm? Asta. Nu mai străună. Uite cam asta, ba, uite, nu cu tridentul. Ce urât face. Hai să vedem, ne mai trebuie ceva. Sapling? Stăm. Da? Bun. Am strâns niște lemn. Mamă, bă. Mi-e și frică ăștia. Că îmi dă unul mă moară. Hai să începem. Wow. 2 stecuri și 32 de lemn. Oilor, oare să... What? De când sunt așa de multe? What? Ok, mam. E incredibil ce am văzut. Da, mă, ce noroc că avem. Nu așa uiță că snab. A spus da. Tu! Hai că am spus-o bine. Bun, pe oaia o lăsăm în viață. Draunule, tu n-ai tâmpenii. Bă. Bine. Deja cred. Dar nici nu vreau să mă uit. Eu văd 2 oi acolo.
2 oi. Hai să le omorăm, că mă face. Chiar mă am ochi buni. Ce-ai spus, mă? Mă viem. Mâncare. Oh, dăm 3. 3. Wow. 3 mâncare. What? Da, nu mai am jos. What? De ce dropează și oase? Deja devine chis. Ce ai mai băbuit? Câtă șpioare au? Da. Bine. Avem o mică problemă. Eu vreau să-mi fac o căsuță măricică până nu o distrug, da? Și avem cu în capul ăsta. Bine, atunci. Dacă am nact, ce? Eu n-am bețe. Păi să nu mi-a pus. Oh. Sau mi-a pus să mă iau. Amen. Nu mai are niciun. Bam, de băgăm, bam. 1, 2, 3, 4. Bun. 4 lopezi de stâu ne ajunge. Mamă, știi că cum am zis? Astea două le las. Dar să vă spun eu... Să vă spun eu, am făcut doar într-o zi terraforming, cum s-ar spune, și avem de pus blocuri. Da, am făcut prea mult terraforming aici. Stai că aici trebuie să facem ușa. Da, e par. Ce design fain. Parcă clienții din aur. Dacă se văd foarte tare. Să vedeți aici.
Oprește-te. Oprit. Ok, nu mă... Oare mă ce vede pe noi? Hai să mergem în bord. Opa. Sprint. Mamă, ce bine. Să vedem. Uite. Uite-l, copacul meu. Băieți, cam acesta a fost episodul. Ne vedem la următorul episod. Ne vedem la următorul episod. Dați acolo subscribe, like-ul ăla care vreau neapărat să văd. Dacă strângem vreo 20 de like-uri la acest episod, o să mai postăm. Deci o să mai postăm.